Suntem în anul 2022. Războaie, scumpiri, curent scump, gaz scump. Ce ne îndeamnă autoritățile să facem? Să economisim, să ținem becurile stinse, să nu mai facem risipă de mâncare, să nu mai cheltuim așa mult. Acestea sunt doar câteva din recomandările pe care ni le dau autoritățile. Dar ce fac autoritățile în schimb? Pe de o parte, se dau și ele mari că fac economisiri și că decorațiunile de Crăciun de anul acesta vor fi doar în centru și în sensuri giratorii mai mari din oraș, ca și cum eu, ca cetățean, o să mă minunez că ce fain e împodobit sensul la giratoriu sau nu. Asta, pe de o parte, să zicem că ar fi bine, dar pe de altă parte, hai să vă iau cu mine să vedeți ce fac. Haideți să vedem una din investițiile primăriei care contează de fapt. Am trecut cu bine de bălării și șerpi. Suntem într-un parc din municipiul Arad, care în primăvara aceasta a început să fie ceva. Au distrus tot ce era înainte și l-au betonat, după cum vedeți în spatele meu. Beton peste tot. Teoretic, este dintr-o lucrare mai mare a primăriei care vrea să pună, cum se numește, materialul acela toxic, o să pun aici cum se numește, că îmi scap acum, urma, teoretic, să fie pus acel material de cauciuc care este toxic, s-a dovedit în numeroase studii, dar, după cum puteți vedea, acest parc este luminat, deși este închis și se zice că este șantier în lucru. Din primăvară aici nu mai lucrează nimeni. Becurile merg. 1, 2, 3, 4, 5 ar fi. 1 nu mere. E pus anul ăsta, dar nu merge. Și aici nu trebuie economie. Aici merg becurile, deși este un parc închis, pentru că este șantier în lucru. Aici nu trebuie făcută economie, doar la noi în casă trebuie făcută economie, da? Uitați ce hinte, că până și copilul meu cel mai mic dă cu picioarele acolo. Alea la fel. Becul merge, pentru cine nu știu, pentru că nu avem voie teoretic în parcul ăsta. Aici când ajungi jos, bam, pici pe beton. Un bec care nu merge, din câte văd este furat cu totul. Bălării, bănci legate, nu știu, să nu le fure cineva. Și cam asta este o investiție care a meritat pentru primărie să o facă, chiar dacă nu-i dusă la capăt și chiar dacă merge curentul degeaba. Dar hai să mergem să vă arăt ce vreau să vă arăt inițial. Asta e doar aici, la 2 minute de unde stau eu. Și am zis să vă arăt și treaba asta, deși e foarte cunoscut în Arad. Hai să vă arăt problema pe care vreau să vă arăt de fapt. Bine, și fiind un cartier de la periferie, nu mai avem pretenții de iate, apă. Mergem așa că șerpii dorm noaptea, nu? Nu avem treabă cu șerpii și cu bălăriile, că asta nu-i treaba primăriei, mai ales într-un cartier de la periferie. Hai că am ajuns. Hai să vă arăt. Deci trebuie să facem pe economie, da? Hai să vedem ce economie face primăria Arad. Uitați-vă. Am ajuns în cartierul Șega din Arad. Ceea ce vedeți acum pe fundal în timp ce eu vorbesc este terenul de fotbal de aici din cartier, care vreo 10 sau 15 ani
nu a fost băgat în seamă de primărie, dar după ani de stat în paragină și nebăgat în seamă de primărie, a fost preluat terenul care este în spate acolo și care îl vedeți pe fundal, pentru că fostul primar trebuia să mai câștige niște mandate sau un mandat în plus și atunci tot bujacul a fost reasfaltat și s-a pus canalizare și atunci au preluat și acest nou teren. A venit primăria, l-a preluat, a dărâmat gardurile de beton care erau acolo, au pus un gard de sârmă, au pus gazon sintetic, pentru că înainte aveam iarbă, și l-au făcut exclusiv pentru cluburile sportive din Arad și pentru câțiva oameni cu pile, inclusiv fostul primar venea aici și se juca fotbal înainte să fie europarlamentar, dar noi, ca cetățeni, bine, nu eu, că eu nu joc fotbal, dar dacă vrei să vii să joci fotbal pe acest teren, care este al primăriei, îngrijit de primărie, nu poți. Doar dacă ai pile și te lasă primăria, poți să joci aici sau să fugi, Doamne ferește, dacă vrei să fugi în jurul terenului, nici măcar să nu joci fotbal, dar să faci ture de fugit, nu poți. În fine, o problemă aici. Acest teren este făcut într-un cartier rezidențial. Deci nu vreți să știți cum e aici duminica, într-o zi de meci sau sâmbătă. Am stat aici ani de zile până m-am mutat și m-am căsătorit și m-am mutat de aici. Deci n-ai loc să intri în curte, îți blochează curțile, teren, spații verzi nu există, e plin de mașini, se circulă pe sigur sens, se blochează drumul pentru că este un teren în cartier rezidențial. Nu a fost gândit pentru multă lume și cluburi de copii și autocare și părinți care vin și mănâncă semințe pe marginea drumului din mașină. Acum, chiar acum am văzut o tanti, mânca semințe din mașină și le arunca afară. O să vedeți aici lângă. Și siguranță și încredere. Și polițiștii care se mai plimbă pe aici și nu cumva să intre cineva pe teren să prăduiască iarba sintetică, nu zic nimic dacă văd aceste lucruri. Sticle de bere aruncate pe marginea terenului, gunoaie, coși de semințe, spații verzi care nu mai sunt verzi de mult. Deci multe lucruri care au rezultat din această investiție a primăriei. Dar pe lângă toate astea, oamenii de aici, din Bujac, din Sheikh Gasor, ori învățat să trăiască. Na, claxonezi ca să intri în curtea ta, lucruri din astea, te-ai învățat cu ele. O altă investiție care a fost absolut necesară în contextul în care noi trebuie să facem economie de curent, au fost aceste nocturne care s-au pus în funcțiune în acest an, dacă nu mă înșel, maxim anul trecut. Stau și mă întreb, oare cât curent consumă nocturnele astea pentru o mână de copii care se antrenează, ceea ce nu-i rău să se antreneze, putea să aibă un bec mai discret, nu dita mai nocturnă, care merge pentru 10 copii care se antrenează. Cât curent poate să consume acest teren? Cât credeți? Nu știu, nu mă pricep, nu știu cât consumă, dar sigur alea de acolo nu sunt becuri economice și sunt sigur că aceste becuri în câteva ore de funcționare în fiecare zi, pentru că sunt în fiecare zi antrenamente, consumă mai mult decât poate becurile din cartierul meu consumă într-o săptămână noaptea. Da, e bine, suntem încurajați să facem economie. Am venit un pic mai departe în oraș, suntem la UTA, unde este stadionul echipei UTA. Și ce să vedeți? Primăria face economie, da? Nu-i nimeni pe teren, nimeni, nici măcar antrenament nu este. Dar o parte din nocturnele mai mici, nu aștia mari care sunt aici sus, aștia stinse. Dar terenul este iluminat, da? Oare pentru cine? Economia unde este? La noi în casă, da?
că am luat tramvaiul sau vreau să iau tramvaiul, pentru că ați văzut că n-ai nicio șansă cu mașina acum. Am cumpărat bilet, dar am prins pe cameră când am plătit. Vedeți, aici vă pun și dovada că am plătit. N-am primit niciun bilet. 4 lei dați degeaba. Sper să vină controlul. Și avem acolo în spate, înainte să trecem la ultimul subiect despre care vreau să mă plâng, avem primăria, care este mai luminată decât oricând, parcă. Da, economie. Hai să mai încercăm o dată să luăm bilet, da? O călătorie urbană. Plătiți cu cardul. Hai să plătim cu ceasul. Aștept. Ia, de data asta am primit. Și ce să vezi? Am primit 2. Deci e nevoie să plătești de 2 ori, pentru că se blochează biletul și nu iese, decât dacă mai plătești odată. Deci uite aici, ăsta e primul bilet care nu a ieșit la 20.04. Următorul care l-am plătit 20.08. Au ieșit deodată. Ăsta nu a ieșit prima dată, s-a blocat. Practic am plătit 8 lei în loc de 4. Hai că am venit aici într-un parc, într-o zonă centrală din Arad. Suntem undeva la zona Podgoria, se numește, care, apropo, în tramvai are un accent ciudat. Podgoria. Stația Podgoria. În fine. Și am venit să vă zic despre ultimul lucru pe care m-am gândit să-l zic în acest rant, pentru că nu știu ce mai poți face altceva decât să te plângi, pentru că eu, dacă aș vrea să schimb ceva, ce pot să schimb? Deci eu de multe ori am scris la primar când are emisiuni în direct la radio și tot timpul nu se poate, asta ne aparține de primărie, asta plătiți impozit prea puțin să se poată face, deci scuze avem mereu. Dar ce vreau să vă mai zic în acest video e că în numele economiei se face diferențe între zone în Arad. Deci chiar recent primarul a zis, pentru că vor să facă economie Crăciunul acesta, se vor pune beculețele și toate chestiile de Crăciun din oraș, ornamentele de anul trecut. Încercăm și aici să fim chibzuiți. Am propus, față de anii trecuți în care, să spunem, iluminatul festiv de sărbători se ducea și pe alte bulevarde, să ne restrângem doar la zona centrală, bulevardul central și sensurile giratorii, care sunt cele mai folosite. Vom încerca să refolosim materialele de anul trecut, beculețe economice, și probabil să vedem la momentul respectiv să facem totuși un program. Ceea ce, să zicem că nu e un lucru rău, pentru că oricum s-a mai pus asta, deci n-ar fi prima dată când se face asta, se refolosesc de la un an la altul. Dar se vor pune doar în zonele centrale și în sensurile giratorii. Deci sensurile giratorii au nevoie de ornamente și lumini de Crăciun, dar cartierele plebi, acum ar fi, din margine, din cartierele de blocuri, cartierele de case, nu, acolo nu e nevoie. Acolo se face economie, da? Pentru că s-a scumpit curentul. Dar ați văzut cum se face economie? Cu nocturna pornită. Nocturna pornită pentru 10 copii care se antrenează, da? Și nu una, toate nocturnele sunt pornite. Dar nu, ornamente de Crăciun nu, pentru că
trebuie să facem economie. Și practic asta e, așa se face diferența între cartiere. Plătim același impozit, deci eu stau în afara orașului, dar într-un cartier nou făcut, plătesc impozit de zona B. Primăria nu m-a dat nimic ca să plătesc impozitul ăsta, deci doar niște autorizații de construcție, atâta, da? N-au pus canalizare, n-au făcut transport în comun, n-au pus iluminat stradal, n-au pus coșuri de gunoi pe stradă, dar plătesc impozit de zona B. Atenție! Deci sunt zone care au chestiile astea, dar sunt încadrate în zona C sau în zona D. Eu trec de semnul cu ieșirea din Arad pentru că e greu să-l mute și practic sunt în afara orașului, mai aproape de un sat acolo, sunt Paul, și plătesc impozit de zona B, da? Și mă întreb, oare noi nu mai contăm deloc? Adică chestiile astea nu se întreabă, n-ar trebui normal să întreb cetățenii. Înțeleg că din impozitele noastre nu se acoperă o mare lucru, dar în același timp sunt și unele din cele mai mari impozite din țară pe județ, din ce am văzut statistici, dar totuși n-ai dreptul să zici nimica pentru că plătești impozit puțin. Păi da, eu am setat cât e impozitul. Eu l-am pus. Eu plătesc cât mi se cere. Pentru că dacă nu plătesc, e casa mea, dar mă ia statul, știi? Îmi pune propire pe cont și îmi face executare silită dacă cumva nu plătesc impozitul. Deși casa mea și terenul meu, da? Dar asta, așa funcționează democrația și statul, asta n-ai ce să faci. Practic nu e a tău nimica dacă nu plătești. Dar cu toate astea că plătim, nu beneficiem de nimica. Da, deci nu știu, uneori nici nu mai vreau să mă plâng pentru că n-are rost, nu schimb nimica, doar că uneori merită, cum ar fi, să mai le aduci în față, să mai scoți, știi cum se zice, să mai scoți căcatul de sub preș, că s-au adunat prea mult, știi? Așa e și aici, înghiți, mergi prin gropi, n-ai unde parca în fața casei tale că vin o grămadă de mașini într-un cartier rezidențial la meci, dar le înghiți, știi, dar din când în când mai și trebuie să le mai zici, că dacă nimeni nu le-ar zice problemele astea, da, nu știu unde mă ajunge. Și mă duc înapoi că îmi expiră ambele bilete, am plătit 8 lei și îmi expiră, da, trebuie să merem să iau tramvai să ajung din nou la mașină, hai să plecăm. Ar mai fi lucruri care ar merita spuse, dar deja cred că episodul ăsta e prea lung. Ar merita spus cum, de exemplu, cumperi un bilet și stai în stație aproape jumătate de oră, deci jumătate de oră s-a dus din biletul pe care l-ai, pentru că e valabil doar o oră. Bine, eu am luat 2, v-am zis, nu am mers să iau doar 1. Și că avem cel mai modern sistem de ticketing lansat anul ăsta. Așa zic ei. Dar de fapt sunt multe lucruri care ar merita schimbate și la sistemul ăsta de transport în comun. Avem aceleași autobuze de 20 de ani, tramvaiele s-au mai înnoit, dar tot circulă prost, nu te poți baza pe o frecvență, așa că ar merita să mai spunem chestii, dar până la urmă ce rost are? Nu ne bagă nimeni în seamă. E bine că în orașul ăsta un lucru merge bine. Activitatea de pariuri. Pariuri și amanet. Și săl de jocuri. Nu ne bagă nimeni în seamă și când spui altora că te gândești să pleci în alte țări, spun de ce, că totul merge bine. Totul merge bine dacă stai doar în bula ta, dacă nu, înfrunți chestiile astea cu care trebuie să înveți să trăiești în fiecare zi. V-am lăsat, aștept tramvaiul, sper să nu expire biletul până vine tramvaiul.
ora 8 și 5 minute. Stadionul este gol, dar nocturnele încă merg. Faceți economie. Deci, efectiv, nimeni pe teren. Nimeni. Nici la vestiare pare că nu mai e nimeni. Nocturnele astea merg. Mai corectă economia primăriei.